Prieteni, bun găsit pe Craft Tango. Evident că am văzut sferturile de finală. Mi-aș și dori ca Norvegia să câștige în fața Angliei. Cred că a fost ușor superioară în primele 90 de minute, dar nu a avut experiența necesară pentru a capitaliza atunci când a fost în față, când a avut oportunități. Mi-au aminte de faza aceea 2 contra 1, în care Sorloth nu-i pasează lui Holland, acolo probabil se făcea 2-0, apoi golul anulat, pe bună dreptate, e adevărat, exagerează Holland, dar cred că ar fi câștigat duelul cu Elliot Anderson și fără să împingă. Și bara pe care au avut-o cu un sfert de oră înainte de finalul meciului. În prelungire, englezii au fost parcă mai proaspeți, mai buni. Tuchel s-a arătat dezamăgit de felul în care a jucat echipa lui și spunea că a avut șansă să ajungă în semifinale, spre deosebire de ce cred jucătorii care sunt foarte cocky, cum zic ei, mai ales Bellingham. Mă gândesc că dacă Anglia câștigă cumva titlul mondial, e greu să-i ajungi la nas lui Bellingham. Nu cred că îi ajunge la nas nici măcar Bubka sau Duplantis într-o tentativă de record mondial. În fine, englezii sunt în semifinale și caută doar a doua finală din istoria acestei națiuni profund fotbalistice. Singura, cea din 1966, când au bătut RFG-ul și cu acel gol despre care unii spun că ar fi un gol fantomă, golul lui Jeff Hurst din prelungiri, validat de arbitrul din Azerbaijan, bine, din Uniunea Sovietică pe vremea aceea. Dar până la Anglia-Argentina, care se joacă în această seară și este un meci, o încleștare mai mult, cu aer istoric. Cele două națiuni au fost angrenate într-un conflict militar la începutul anilor 80, deci va fi multă pasiune pe teren. Întotdeauna când Argentina și Anglia sunt pe teren, e multă pasiune, e foc. Până acolo aș vrea să vorbesc puțin despre semifinala de aseară de la Dallas, în care spaniolii le-au dat o lecție de strategie, de tactică francezilor. Franța lui Mbappé și Franța condusă de Deschamps, aș zice că a fost un eșec această Franța lui Deschamps. Aproape un deceniu și jumătate pe banca tehnică a unei echipe care produce talente pe conveier, pe bandă rulantă, și să obții un singur titlu, mi se pare foarte, foarte, foarte puțin. Evident că sunt de criticat și jucătorii care nu au arătat niciun pic de pasiune, nu au pus bunul, piciorul într-o contră, nu știu, atitudine, nu am văzut caracter în echipa aceasta și evident că jucătorii poartă în primul rând vina pentru acest eșec. Dar spune că e vinovat și Didier Deschamps pentru că echipa lui nu a dezvoltat un plan B, nu avea un plan de rezervă, a jucat, o spun încă o dată, după ureche, așa mi s-a părut mie, și a făcut atletism. Franța lui Deschamps, aceasta a fost imaginea echipei și la ultimul campion mondial și la ultimul campionat european și am avut plăcerea să comentez în Germania acea semifinală dintre Franța și Spania, câștigată tot de spanioli, surpriză. I-au bătut și în Nations League, îi bat acum și la Mondial spaniolii. Franța aceea avea aceeași imagine, a jucat pe aceeași linie foarte monotonă. Deschamps vine foarte greu cu schimbările, chiar aseară Doué, Cherki mai ales, au intrat foarte târziu în condițiile în care nu era creativitate în ultimii 30 de metri. De asemenea, poți să încerci să joci cu un atacant, să-l lași pe Mbappé să joace pe umărul unui vârf de forță, un jucător pe care poți să joci minci înalte la bătaie, eu știu, Mateta sau chiar Thuram, care este chiar mai mobil decât Mateta, dar poate să joace rolul acesta de pivot. Deci nu au venit schimbările acestea. Cred că e vinovată și Federația franceză de fotbal, care l-a păstrat pe Didier Deschamps atât timp în funcție. Spuneam, 14 ani cu un singur titlu major, titlul mondial din 2018. Mi-aș și dori ca francezii să câștige acest meci, nu pentru că sunt mare fan al echipei Franței, nu sunt nici mare fan al echipei Spaniei, în niciun caz, dar apreciez ceea ce fac ei foarte bine. Au un joc de echipă foarte, foarte bine coagulat. Nu cred că există o echipă mai puternică în lume în ultimii ani. Francezii au individualitățile, spaniolii l-au doar pe Yamal și el este superstarul echipei, dar e o echipă care pune osul și o echipă de trabajadori, o echipă de jucători foarte inteligenți și, evident, jucători care știu să paseze, au tehnică. Spania este o echipă care are cultura pasei, este o echipă care știe să sufere, o face cu mult stoicism, nu se dă la o parte de la a munci și de a face și munca murdară de la mijlocul terenului, din zona neutră.
Este o echipă care face extraordinar de bine ceea ce face. Franța, spuneam, a pierdut de ziua țării. A fost ziua Franței ieri. Mi-aș fi dorit o victorie tocmai datorită acestui lucru. În timp ce la Paris probabil erau celebrate luminile secolului al XVIII-lea, uh, oamenii care au animat Revoluția franceză și Republica cu ideile lor, Montesquieu, cel cu principiul separației puterilor în stat, care a stat și la baza primei Constituții americane în acel secol XVIII, evident Rousseau, omul cu contractul social între cetățean și stat, Voltaire, care ne-a lăsat libertatea de expresie și ideea unui despot luminat. E bine, Franța asta, care a fost leagănul monarhiei luminate, care a făcut ulterior loc plebiscitului și democrației. Um, Acasă, spuneam, erau celebrate luminile, iar la Dallas a fost beznă pe teren. Nimic, nimic care să schimbe monotonia jocului francez. Au avut și perioade de dictatură francezii, Napoleon, apoi Napoleon al III-lea, dar nu cred că au avut dictaturile spaniolilor. Spaniolii au avut niște dictaturi feroce, numai puțin cea a lui Generalissimo Franco, care a sărăcit țara câteva decenii. Spania cred că ne-a dat o dictatură și la această cupă mondială, o dictatură a lucrului repetat obsesiv până devine obicei și apoi a doua natură, o dictatură a paselor mici de 2-3 metri, o dictatură a pașilor mărunți apăsați cu religiozitate. Spania este ritualică, este extrem de eficientă și terifiantă prin obsesiile ei. Da, Spania a meritat victoria indiscutabil și o echipă care umple atât de bine spațiile, care închide atât de bine spațiile. Este o echipă incredibil de greu de învins, a zice imposibil de învins atunci când deschide scorul. Și mă gândesc că o finală cu Anglia va arăta precum cea de pe Stadionul Olimpic din Berlin, de la Campionatul European. Nu știu dacă Argentina are forța să surprindă, poate, eu știu, cu niște momente de geniu ale lui Messi, pe care le vedem, evident, mai rar. Nici Messi nu mai are 30 de ani și are aproape 40. Deci eu văd Spania mare favorită la câștigarea titlului mondial și indiferent de numele celelalte finaliste. În cealaltă semifinală, englezii întâlnesc pe argentinieni și spuneam, meciul acesta este o adevărată încleștare, pentru că englezii și argentinienii nu prea se iubesc. Totul a început în 1966 la acea cupă mondială câștigată de englezi în sferturi. Cele două echipe s-au întâlnit, iar capitanul argentinienilor, Ratin, a fost eliminat de arbitrul refegist al acelei partide pentru obscenități. Neamțul nu vorbea spaniolă, evident capitanul argentinian nu vorbea germană, nu au găsit o lingua franca să se înțeleagă și a urmat un moment de confuzie. După acel meci s-au schimbat și regulile jocului, iar la finalul acelei partide, Sir Alf Ramsey, care era selecționerul Angliei, l-a cerut jucătorilor lui să nu schimbe tricourile cu niște animale. Da, chiar așa s-a exprimat. Apoi vin Malvinas, 1982, când junta militară argentiniană a invadat insulele care se aflau în apropierea coastei, se află, pentru că geografia nu poți să o schimbi, istoria poți să o cosmetizezi, dar geografia nu o schimbi. Insulele se află în apropierea coastei argentiniene, evident, dar sunt dominion britanic. Ok, au invadat insulele acelea încercând să mute atenția de la tumultul social intern și au pierdut foarte repede argentinienii. Și apoi vine Mano de Dios, episodul Mexic 86, când Maradona marchează celebrul gol cu mâna în poarta lui Peter Shilton, chiar și al doilea gol al argentinienilor și golul secolului, golul acela în care Maradona driblează 3-4 adversari, pleacă cu mingea de la centrul terenului și marchează un gol, aș zice, epic. Chiar și acel gol pornește de la un fault în jumătatea englezilor. Am văzut recent faza aceasta cu Gary Lineker și Jurgen Klinsmann revăzând acel moment. Da, dacă am fi avut VAR, golul Argentinei nu ar fi fost validate. Și cine știe care ar fi fost rezultatul și acelui sfert de finală din Mexic 86. Argentinienii au început să interacționeze din ce în ce mai mult cu britanicii la începutul secolului al XIX-lea, când și-au câștigat independența de sub corona spaniolă. Atunci britanicii reprezentau cea mai mare putere navală a lumii. Poate că erau principala putere a lumii, punct.
Ei bine, argentinienii au importat din Marea Britanie celebrele academii private, celebrele școli private ale englezilor, un întreg sistem școlar. Au importat câștigurile Revoluției Industriale și, evident, designuri de infrastructură civilă. Elitele argentiniene au adoptat cerul de la ora 5, obiceiurile britanice, au adoptat cluburile sociale ale britanicilor și, de asemenea, fotbalul și rugby-ul. Tocmai de aceea sunt atât de tari la rugby argentinienii. Au învins Anglia în câteva meciuri oficiale sau meciuri test. Da, Argentina s-a uitat spre Anglia ca spre un frate mai mare. Anglia a fost întotdeauna etalonul și modelul și pentru argentinieni, pentru societatea argentiniană în ultimele 2 secole. Dar în același timp, Anglia a fost și un intrus pe care Argentina l-a detestat cu sinceritate și cu multă patimă. Tocmai de aceea, atunci când Argentina și Anglia sunt pe teren și spuneam, iese foc, Argentina este o națiune curcubeu, sunt tot felul de nații acolo. Noi știm că valurile de migrație cele mai consistente au venit din Italia și din Spania, apoi din Germania, pentru că au fost mulți fotbaliști argentinieni cu origini germane, cel mai cunoscut Mario Kempes, eroul din 1978, golgheterul turneului final, când Argentina a câștigat prima cupă mondială, dar sunt și argentinieni cu origini britanice, mai ales scoțiene și galeze. Vezi McAllister, care este unul dintre jucătorii importanți ai acestei echipe. Deci mă aștept la o încleștare în meciul acesta Anglia-Argentina, un meci pe cinste. Argentina va avea 45 de milioane de fani pătimași acasă, cam atâția sunt argentinienii, dar va avea multe sute de milioane de fani în toată lumea. Argentina este foarte populară în țările cu un nivel de trai scăzut, în țările postcoloniale, care au văzut în victoria Argentinei 86 și în mâna lui Maradona, mâna lui Dumnezeu, eu știu, un triumf simbolic împotriva opresorului, împotriva imperialismului în Bangladesh, în India. A fost sărbătorit acel gol al lui Maradona și Argentina este extrem de populară, este foarte iubită acolo. Maradona, mă gândesc că tocmai de aceea a fost atât de popular, atât de mare, evident un fotbalist de geniu, dar a fost transformat într-o icoană a celor marginalizați, într-un Robin Hood, eu știu, cel care se bate cu establishmentul, cu bogații, cu cei puternici. Messi, care are cam același statut, ambii au început în zone defavorizate ale Argentinei, în sărăcie, au început fotbalul pe celebrele Potreros, niște maidane desfundate pline de noroi. Deci, Argentina va avea 45 de milioane de suflete de acasă, alături de echipa lui Scaloni, dar va avea și alte sute de milioane de fani alături de echipă în meciul acesta cu Anglia. Anglia nu este foarte iubită în lume, cu siguranță nu este foarte iubită în Europa. S-ar putea să fie cea mai urâtă echipă din Europa, nici măcar frații britanici nu vor ține cu Anglia. Am văzut un vox populi pe străzile din Dublin, iar irlandezii spuneau că îmbracă tricoul Argentinei, măcar metaforic, dacă nu au unul acasă. Nu-i reclamau pe irlandezii din echipa Angliei, să nu uităm că cei mai buni marcatori din istoria englezilor, Harry Kane și Wayne Rooney, sunt de fapt irlandezi, au părinți irlandezi. De asemenea, această echipă cu sânge irlandez mai sunt Declan Rice, Anthony Gordon, care e jumătate scoțian, jumătate irlandez, din câte știu. Chiar și Jude Bellingham este jumătate irlandez, tatălui e din Irlanda, mama din Kenya. Dar irlandezii nu i-au reclamat. Au spus că dacă își doreau să joace pentru ei, jucau, așa că nu au nicio afecțiune pentru jucătorii Angliei, pentru că ei scriu istorie pentru Anglia. Da, Anglia nu e foarte iubită, Argentina este extrem de iubită, rămâne de văzut cine va fi mai bun pe teren. Cam atât pentru acum, prieteni, eu sunt Cristi Petre, vă mulțumesc pentru companie. Intrați pe Craft Tango, lăsați-mi impresii, mi-ar plăcea să creăm, așa cum spuneam, o cultură a dezbaterii acolo. Numai bine!